Cânt această melodie din partea mea, Leo Cuveit, pentru oamenii fără concurență, Alex Nebunu și Mâțu de la Craiova. Iar am pus-o bine, bine cel mai bine. Au văzut dușmanii și am făcut spume. Au vrut ca să urce la nivelul meu și de la înălțime li s-a făcut rău. Iar am pus-o bine, bine cel mai bine. Au văzut dușmanii și am făcut spume. Au vrut ca să urce la nivelul meu și de la înălțime li s-a făcut rău. 112 urgența, a nebunit concurența. Să veniți imediat, au făcut ăștia Ivan. Paparam, papam, papam, papam. 112 urgența, a nebunit concurența. Să veniți imediat, au făcut ăștia Ivan. Paparam, papam, papam, papam. Ambasador de modă și de șmecherie, vară pașaportul, învăță geografie. Îmi pui pe doi lângă doi, știi că face patru, dar voi toți faceți că 0-1 lângă altul. Ambasador de modă și de șmecherie, vară pașaportul, învăță geografie. Îmi pui pe doi lângă doi, știi că face patru, dar voi toți faceți că 0-1 lângă altul. 112 urgența, a nebunit concurența. Să veniți imediat, au făcut ăștia Ivan. Paparam, papam, papam, papam. 112 urgența, a nebunit concurența. Să veniți imediat, au făcut ăștia Ivan. Paparam, papam, papam, papam. Urgența, a nebunit concurența. Să veniți imediat, au făcut ăștia Ivan. Paparam, papam, papam, papam. 112 urgența, a nebunit concurența. Să veniți imediat, au făcut ăștia Ivan. Paparam, papam, papam, papam. Narcis Music Studio. Fac dușmanii 2-3 lei, se umflă carnea pe ei. Ei fac bani din întâmplare, eu fac bani că am valoare. Fac dușmanii 2-3 lei, se umflă carnea pe ei. Ei fac bani din întâmplare, eu fac bani că am valoare. La cine îi dai o pâine, e dușmanul tău de mâine. Mai bine să-i dai un tun, să te știe de nebun. La cine îi dai o pâine, e dușmanul tău de mâine. Mai bine să-i dai un tun, să te știe de nebun.
tău de mâine. Mai bine să-i dai un tun, să te știe de nebun. La cine îi dai o pâine, e dușmanul tău de mâine. Mai bine să-i dai un tun, să te știe de nebun. La cine îi dai o pâine, e dușmanul tău de mâine. Mai bine să-i dai un tun, să te știe de nebun. Really, nigga? La cine îi dai o pâine, e dușmanul tău de mâine. Mai bine să-i